7 întrebări de cultură generală. 1. Care este cel mai mare continent din lume? A. Asia. 2. Ce oraș găzduiește celebrul turn înclinat? B. Pisa. 3. Care este cel mai adânc punct de pe suprafața terestră? B. Groapa Marianelor. 4. Ce țară este cunoscută ca locul de origine al samurailor? B. Japonia. 5. Ce structură a fost construită pentru a proteja granița de nord a Chinei împotriva invaziilor? B. Marele zid chinezesc. 6. Cine a inventat cutia de conserve pentru conservarea alimentelor în 1810? B. Peter Durand.